Mi-e dor să mai merg la un ceai, să fiu liceanul Bălai. Mi-e dor să mai merg la un ceai. La un ceai cu Petru Făsilă de astăzi am invitat trei prieteni din Germania. Unul e și din România, pentru că o să vedeți despre cine este vorba. Este profesor asociat la Universitatea de Muzică din Iași. Îl salut pe Mihail Beck. Bine ai venit, Mihail. Mulțumesc mult pentru invitație și mă bucur să fiu din nou la Prima TV. ProSieben Sat.1 SBS Production. Trebuie să spui tot până la capăt. Bine, atunci spun și ProSieben. Asta ca să vadă lumea apropierea. Apropierea între Germania și România, cât de aproape. Mai ales că am avut-o ieri pe cancelarea noastră aici, care dorea să dirigeze un concert pentru ea, dar organizatorii nu au reușit să facă acest lucru de aici. Poate că o ducem și la Iași. Ar fi bine. Mai ales că avem și același generic de stație și la ProSieben și la Prima TV Iași, cu dragostea și întreținerea, și nu spun în limba engleză, pentru că s-ar putea să greșesc. Exact, exact. Dați-mi voie, stimați telespectatori, pe lângă salutul de prietenie pentru Mihail Beck, să-l provoc, că avem și doi invitați, și Tania și Cristian, dar îl rog pe el să-i prezinte pe fiecare dintre cei doi și în ce calitate sunt aici la Iași. Deci, în momentul de față, începând de sfârșitul săptămânii trecute, se desfășoară la Iași pentru prima dată Festivalul de Muzică Sacră, pe care l-am fondat în anul 2002 în Italia. Până în 2005 am fost împreună cu Andreea Cavalari, directorul artistic al acestui festival, pe care acum sunt mai departe ca oaspete tot timpul acolo cu orchestrele. Din 2005 funcționează în Germania, iar în acest an am făcut pentru prima dată concertul sau festivalul acesta de muzică sacră în România, în special în Iași, cu două concerte și în Transilvania. Bineînțeles, cu ajutorul Institutului German de aici, care a putut să ne ajute cu zborurile din Germania pentru oaspeții mei. În stânga mea o vedeți pe doamna Natalia Hildebrand, este organistă și la Biserica Catolică din Düsseldorf, și soțul dânsei, Christian Zimmerli, care nu este pentru televiziunea Prima TV un necunoscut, pentru că Ne-am întâlnit la Wuppertal. Ne-am întâlnit la Wuppertal. Dânsul a fost inginerul de sunet care anul trecut a fost în România și a înregistrat CD-ul domnului Gâscă, cel de Colinde, care am avut noroc. Și l-am lansat împreună. L-am lansat împreună și, după câte am înțeles, a luat și premiul publicului în țara dumneavoastră sau în țara mea acum. Da. Mă rog, cum fac eu între Neam și Iași, tu te-ai născut, Mihail, la Sibiu, Da, m-am născut în aproape de Sibiu și am trăit ultimii 8 ani la Sibiu și 35 de ani numai în Germania și acum fac un fel de navetă. Acum sunt, da, bineînțeles, eu sunt un iașean acum, am spus-o de mai multe ori că sunt un iașean. Și are buletin de Iași, da, întreabă. Da, sunt aici cu adresa la... Da, exact, cu adresa pe strada Albineț, da. Ia. Mare bucurie, Natalia Hildebrand o să cânte în seara aceasta cu Orchestra Liber Artis, pe care trebuie să le spunem la telespectatori că noi imprimăm emisiunea miercuri, cântă miercuri seara, iar difuzăm imprimarea plus concertul joi de la 17 la 18, când îi salutăm pe ei. Este o mare onoare pentru noi, pentru că concertul o să aibă loc în seara aceasta la Institutul Catolic Sfântul Iosif și în momentul acesta vreau să-i mulțumesc foarte, foarte mult părintelui rector Wilhelm Danke, care ne-a putut oferi această posibilitate de a da acest concert la Institutul Sfântul Iosif și mai ales că este ceva deosebit aducând din Germania o organistă care cântă cu orchestra Liber Artis, formată din studenți al Universității de Arte Georgenescu, iar în seara aceasta o să fie două concerte, un concert de orgă de Joseph Haydn, nu s-a cântat niciodată în România, și cel de Handel la fel, mai ales în Iași, pentru că sunt problemele care le știm. Doar la bisericile catolice există
orgă de concert și în seara aceasta cu atât mai mândru sunt și mai fericit că am putut să realizăm și acest proiect. Am înțeles. Iar în stânga doamnei este soțul dânsei, Christian Zimmerli, inginer de sunet, profesor la Universitatea de Muzică din Düsseldorf, unde predă inginerie de sunet, Robert Schumann Hochschule, și specialist, bineînțeles, în această meserie, care vineri, noaptea și sâmbătă a înregistrat corul de la Universitatea Teologică de la Metropolia Iașiului, foarte, foarte bun, cor excepțional, condus de Părintele Gabriel Năstase. Ieri am înregistrat la Metropolie corul Bizantion, condus de Adrian Sârbu, un cor deosebit care cântă muzică bizantină și care a dus faima acestei muzici peste hotare, special în Franța, Germania și în vestul țărilor. Iar începând de astăzi să imprimăm acea fanfară care ați avut onoarea să o dați deja la televizor, să o dai deja la televizor, la Providența, care Preanaltul ne-a pus la dispoziție această sală ca să putem să înregistrăm. Și îi mulțumesc Preanaltului Teofan pentru această onoare. Bineînțeles că sunt cel care, din momentul când discurile sunt gata, vă pune la dispoziție O să facem lansarea cu mare plăcere, la Iași, la Wuppertal, poate merge și trenul cel la suspendat. Merge. Special când am fost acum 2 săptămâni, l-am încercat și mai rezistă. Cu emoție, adică deloc, să faci o plajă, o baie, pardon, că merge pe deasupra apei, trebuie să le spunem. Exact, trebuie să spunem spectatorilor că merge. Că e un tren de vreo 13 km într-un oraș, 13,8 km, un oraș istoric, cum e Iașul, de vreo 300.000 de locuitori. Are jumătate de milion, nu chiar, 400.000 de locuitori. Cam cum e Iașul. Cum este Iașul, oraș în care s-a fondat firma Bayer, pe care dumneavoastră o știți, cu aspirina, așa. Da, aspirina noastră. A noastră e altă aspirină, dar o folosim și pe asta. Ne-am adaptat după regulile europene. Europene, bineînțeles. Ar trebui să facem demersuri, domnule Mihail Beck, să înfrățim cele două orașe. Ar fi extraordinar. Noi am mai vorbit asta anul trecut. Am vorbit cu Arno, nu am vorbit cu Arno, când ați adus ajutoarele pentru Vaslui și zona Iașului. Bărlat și zona Iașului, care... Și Neamț, dacă luăm în seamă și asociația, Fundația Columna. Fundația Columna, da. Mă bucur mult de tot. Deci ne înfrățim, nu? Cu mare plăcere. Frați, dar acum să vedem noi suntem și așa deja frați, acum să vedem și orașele noastre să fie orașe înfrățite. Da? Să-i spunem bun venit Nataliei și să o întrebăm cum se simte la Iași. Exact, ich möchte Natalia herzlich willkommen heißen in dieser Stadt und wie du dich in Iași fühlst. Vielen Dank. Ich fühle mich hier sehr wohl und ich bin begeistert von der Vielfalt von Kultur und geschichtliche Seite dieser Land und dieses Staates. Mă bucur foarte mult că ne-ați invitat, mă bucur foarte mult să fiu pentru prima dată în acest oraș cu o tradiție și cu o istorie foarte veche și renumită și cu cultura pe care am putut să văd deja până acum. Este ceva deosebit ca să pot să fiu oaspete a orașului dumneavoastră. Are emoții pentru concertul de diseară? Bist du aufgeregt für das Konzert heute Abend? În general are emoții când cântă în biserică? Da, spune. Bist du aufgeregt schon, wenn du konzertierst? Da, are emoții, da. Weshalb bist du aufgeregt? Cântă cu spatele la public. Ja, du spielst mit dem Rücken zum Publikum. Spielst mit dem Rücken zum Publikum. Eu, nu? La Köln a fost, da. Organistul e sus și cu spatele. Ich meine, jeder Konzert ist sehr aufregend und dieses Land und dieses Publikum kenne ich nicht und wie es aufgenommen wird, weiß man nicht. Fiecare concert este cu emoții și, în primul rând, nu știu cum o să reacționeze publicul ieșean la concertul meu, pentru că
Nu am cântat niciodată muzică sacră în acest oraș și o să vedem. Se aplaudă, nu? Se aplaudă, bineînțeles. Bineînțeles. Eu nu cred că este o problemă. S-a aplaudat aseară la Mitropolie, la sfârșitul concertului Bizantionului. Deci se pare că între timp... Noi eram învățați numai să rămânem așa pioși. Nu, că eu cred mesajul care ne transmite și atât. Da, nu, eu sunt de părere că este ceva normal ca inima ta care s-a umplut de această muzică să-și dea drumul aplaudând, sau în Germania este chiar și obiceiul să se tropăie cu picioarele, nu în biserică, dar în sălile de concert. Da? Să mai întrebăm pe Natalia, în România, când omul vine la biserică, el este emoționat, se întâlnește cu în locașul Domnului, se întâlnește cu cel de sus sau, mă rog, se roagă. Și atunci muzica e foarte, îl umple de stare, de spirit. Și atunci nu mai încap aplauzele. E posibil. Also, er sagt, bis jetzt ist es so gewesen, dass die Leute, wenn sie hier in die Kirche gehen, allein von der Musik und von dem, was Gott uns in der Kirche überträgt, schon seine Seele voll ist. Und es könnte möglich sein, dass im Prinzip dann nicht mehr Platz fürs Klatschen ist. Sigur o să aibă succes, chiar dacă poate nu o să aplaude. Er sagt, sicherlich wirst du einen großen Erfolg haben, auch wenn die Leute dann nicht klatschen, dann ist es nur deswegen, weil sie sich höchstwahrscheinlich nicht trauen, weil sie nicht wissen, wie sie in dem Moment halt sich äußern sollen. Noi o să fim în sală și o să le suflăm. Wir werden in der Kirche sein und wir werden ihnen sagen, dass sie klatschen dürfen. Ja. Das ist auch möglich und das ist auch öfters habe ich erlebt, dass nach einem sehr guten Konzert nicht geklatscht wurde. Und das war beste Kompliment für denjenigen, der gespielt hat, dass die Leute doch nicht geklatscht haben, weil etwas Besonderes war. Man braucht nicht klatschen. Am întâlnit acest lucru și în Germania, pentru că acești oaspeți care au fost la concert sau spectatorii erau așa de cuprinși de muzica aceea care a fost și atât de emoționați încât nu au aplaudat, dar și asta a fost un compliment mare de tot pentru cei artiști care au cântat în momentul acela. Să-l întrebăm pe Cristian. Eu știu că de 20 de ani are studioși și unul spune, Ciprian, că a văzut pe net așa cum le-ar dori la mulți oameni din România. Este adevărat, este unul din cei mai buni ingineri de sunet care avem, poate că în Europa, și de aceea foarte mulți producători de microfoane sau orice care aparține de lucrul acesta cu studio, vin să le testeze cu urechile lui, adică de exemplu, săptămâna trecută când am fost la studio, a venit unul din cei mai mari producători de pupitre de asta, că a inventat niște filtre și spune celui care ar trebui să-i dau singurile cele mai bune urechi care le știu în toată Germania sunt de lui Cristian, și de asta vine la el. Elvețianul bunicului probabil. Nu, el este elvețian, dar stă de 25 de ani în Germania și asta. Er sagt, Ciprian hat in der Zwischenzeit auf einer Internetseite gesehen und sagt, es würden sich höchstwahrscheinlich ganz viele rumänische Studios nur einen Teil deines Studios wünschen, weil er das jetzt alles gesehen hat und sich vorstellen kann, dass man halt so vernünftig produzieren kann. Tocmai de aceea l-am adus aici, că doresc ca aceste discuri să fie făcute de cineva. Din păcate, în această țară sunt din ăștia oameni care, să spunem așa, ci că au făcut inginerie de sunet, dar nu există școala aceea care este în Germania, să faci și tehnic și să faci și din punct de vedere muzical. Noi nu avem profesia asta, inginer de sunet. Păi tocmai asta este. Și dacă aduc pe cineva care știe despre ce vorbește... Să abrim nomenclatorul, vorbim la Ministerul Muncii, dăm un telefon, ne cere meseria asta. Glumesc. Nu, dar am putea să facem poate lucrul acesta. Poate pe lângă, dar bine, Universitatea Petre Andrei
nu știu în ce măsură s-ar putea implica, poate mai degrabă conservatorul Dar bineînțeles, sau acolo, facultatea de jurnalist. Universitatea noastră de arte George Enescu, avem un inginer de sunet, dar bineînțeles că și el nu a avut posibilitatea de a face aceste studii care sunt la noi. La admitere trebuie să știi și tehnică, trebuie să știi și muzică. Este foarte greu și atunci m-am gândit, și anul trecut a fost aici și a făcut un curs de maestrie din asta. Și acum băieții de la studioul nostru de la universitate să duc zi de zi să vadă cum pune microfoane. Pentru că asta este. De exemplu, ieri la concertul lui Adrian Sârbu, microfoanele s-au pus și au blocat deja prin punerea lor, a celui care a transmis, prin punerea lor, poziția unde trebuia să stea corul. Eu, în primul rând, vreau muzicienii mei să se pună, să cânte cum se simte ei bine și după aia se pun microfoane. Nu oblig eu pe artist să stea acolo că eu ți-am pus microfonul aici și aici și aici. Da. Mihail, să întrebăm pe Cristian dacă poate să existe un inginer de sunet fără să știe note, adică să știe fizică, să știe acustică, să aibă ureche muzicală. Ob du dir vorstellen kannst, dass es einen Toningenieur geben könnte, der null Ahnung von Musiknoten hätte? Nein, überhaupt nicht. Imposibil, imposibil. El a terminat conservatorul? Păi nu, el a terminat Universitatea de muzică, Robert Schumann Hochschule, care are secția aceasta, în care se face tehnică la Politehnică, iar muzica acolo. Pentru că se pune o partitură la admitere, ți se pune o partitură cu greșeli și îți pune pe difuzoare imprimarea și tu trebuie să găsești greșelile, că dacă nu n-ai pentru că pentru asta ești inginer de sunet, să-i spui celui de la vioară că vezi că trebuie să jumătate de tonă în sus, nu că îți spun din punct de vedere tehnic, ți l-am pus că așa scrie în carte, că după carte, ei și studioul nostru la universitate, îmi cer scuze acum că nu mă leg de arhitect, ei s-a făcut exact invers. De aceea, exact unde se oprește scena, este o ruptură acustică. Ar fi trebuit ceea ce este în spate în față, iar ceea este în față în spate. El a luat o carte, s-a uitat acolo, numai au montat diferit. Bine, asta nu începe acum. Editorii noștri de imagine pot să schimbe cadrele dacă vrei. Bine, editorii noi filmăm și pe aceea schimbăm tot. Da, băieții pot să facă lucrul acesta. Dacă vreți. Dar într-un studio nu poți să faci lucrul acesta dacă din punct de vedere... Da, mersi. Mai ales o construcție cu betoane mari, multe. Ja, klar, ich habe das erzählt mit dem Studio, dass du bei uns das Studio diese akustischen Faltung. De exemplu, acum face Cristian pentru un liceu de artă la Neuss cu un din cei mai cunoscuți acusticieni în toată Europa, un studio al lor. Dar asta trebuie gândită, trebuie, nu știu, bine, asta, hai să o lăsăm. Dar vrei să întreb pe Cristian. Vreau să întreb cum se simte la Iași, pentru că e a doua oară când vine, nu? Wie fühlst du dich das zweite Mal in Iași zu sein? Ich bin es schon besser gewohnt, hier zu sein. Ich habe mich mit den Rahmenbedingungen hier schon angefreundet und kann natürlich jetzt auch besser, sag ich mal, mit den Studenten umgehen und auch mit der Situation umgehen. Ja? Pentru că sunt a doua oară, pot să reacționez mult mai bine pe unele situații, mai ales cu studenții, că din când în când trebuie să improvizăm sau așa ceva și de aceea nu este pentru mine, mă simt foarte bine la Iași și mă bucur că am fost invitat aici la tine. Oricum, la Iași sunt peste 100.000 de studenți, cred că și la Wuppertal. Da, nu, e un centru universitar. Absolut. Putem să și în funcția asta să spunem că suntem aproape egali. Da. Cum a cunoscut-o pe doamna? Wie hast du, Natalia? El făcea un disc? Hast du ihr eine Aufnahme gemacht? Sau erau studenți și colegi? E foarte important. Das ist klar. Bei einem Tee mit Petrike Frasile kommen solche Fragen. Ja, suntem la un ceai aici. Wir sind bei einem Tee. Ja. Wir haben uns eigentlich über die Musik kennengelernt. Das ist Ne-am cunoscut prin muzică, bineînțeles. Und natürlich ist es dann nicht bei der Musik geblieben. Și atunci n-a rămas numai la muzică, ci a rămas și la copilașul care... Aber uns verbindet nach wie vor die Musik. Bineînțeles, ne leagă, bineînțeles, muzica, absolut. Cine e șef? Cine e șef acasă? Wer ist Chef? Să întrebăm pe doamna. Dich, Friede, fragen. El?
Ja? Să răspundă el, nu? Das sollst du sagen. Wir würden immer sagen, der andere ist der Chef. Adică noi am spune totdeauna că celălalt ar fi șeful. Am înțeles. Eu cred că șeful e copilul. Ich glaube eigentlich Elia ist der Chef. Ja, ja, das ist... Elia îl cheamă pe băiat. Câți ani ai? 4 Jahre. 4 ani. Peste vreo 10, așa, o să fie cel care compune muzica, are cine interpreta, cine imprima. Höchstwahrscheinlich in 10 Jahren wird er Musik komponieren. Er weiß, wer sie interpretieren. Ce ar vrea să-l facă? Ce ar vrea să-l facă? Doctor, mă rog, medic sau organist sau inginer de sunet? Was würdet ihr euch wünschen, dass Elia wird? Arzt, Orgelspieler oder Organist oder Toningenieur? Dass er auf jeden Fall etwas mit Musik zu tun hat. În orice caz ne-am ruga să ne dorim să aibă ceva de a face cu muzica și pot să spun eu acum fără că tot timpul cântă și cântă foarte pentru un copil de 4 ani foarte frumos și foarte exact, da? Dar asta este copiii în orice țară care sunt, dacă ei nu sunt maltratați sau dacă se simt bine, copiii cântă. Eu cred că va fi și compozitor, nu numai interpret. Also er denkt, dass er höchstwahrscheinlich auch komponieren wird, also nicht nur... Das ist nicht ausgeschlossen. Weil ich gesagt habe, ich höre ihn ja immer singen. Ja. Studios. Er singt immer dann und er singt sehr schön. Ja, sehr schön. Ich kann mir das auch vorstellen. Și el crede că și-ar putea închipui ca să... Dass er die Kreativität dafür care hat. creativitatea aceasta de a compune, de a face. Poate că l-aducem la domnul rector al nostru, la Viorel Munteanu, să facă niște ore de compoziție cu el, când o fi. Eu am văzut că Universitatea Cuza a făcut și grădiniță undeva în acolo la Casa Studenților, care ține cumva de universitate, nu știu detalii, dar am văzut doar scris. Eu știu. Da. Și ar fi ca și Universitatea de Muzică să aibă pentru tinerii cu aptitudini, cu părinți care ajută la, mă rog, și cu gena și cu munca, să devină muzicieni copiii aceștia. Bine, este o idee foarte bună, pentru că tu știi că... Ar testați de mici, dacă vor performanță. Asta încerc eu. Și ar putea să facă conservatorul nostru, de ce nu? Exakt. Also das ist exakt das Leider, dass man eigentlich auch mit den kleinen Kindern schon hier diese musikalische Früherziehung, die wir in Deutschland ja haben, hier wird es nicht gemacht. Ich bin gerade dabei. Tocmai sunt acum cu fostul meu profesor Karl-Heinz Sarius de la Düsseldorf, sunt în relații, am intrat din nou în relații foarte intensive, să vin cu ideile acestea că în Germania se predă la copii de la grădiniță deja, dar nu așa ca să se ducă acasă că vezi că ai învățat ceva astăzi, ci jucându-te pe un stil mult mai apropiat copilului, nivelul copilului de 4 ani. El învață metrica, el învață melodia cu alte gândiri. Că nu că vezi că acum asta este pătrimea, asta este optime sau așa ceva. El învață fără să-și dea seama aceasta, jucând. Asimilează sigur mai ușor. Absolut. Facem o pauză publicitară, că trebuie să trăim și noi din ceva și apoi revenim să-i mai tragem de limbă pe invitații noștri. Revenim.